Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou joculeț pe acest canal. Și bineînțeles ne jucăm Orso aici cu Adi. Adi, salută YouTube-ul. Avem și microfon, putem vorbi cu el dacă stea. Și da. Adi, hai, ce facem? Care cum? Că filmez și eu filmez. Și da, ne jucăm un minigame și... Stai, că am tras frâna de mână. Dacă vreți, bineînțeles, scrieți Orso și o să-l găsiți, e chiar primul. Și ne jucăm aici din câte vedeți cu Adi, filmează și el, dacă vreți puteți merge să vedeți că și el filmează. Și da, hai să mergem după el, că el s-a mai jucat, cred că, și da, eu nu m-am jucat și vreau să încerc să-l prind în prăpastia. E un pic cam mai greu controlul. Și da, din păcate am intrat în mall. Da, de bag acum o viteză. Haideți să mergem după Adi. Să vedem dacă reușim să-l prindem din urmă. Și iar în mall. Bineînțeles că și în ăsta am intrat, că de așa sunt eu de obicei. Aici desemnalizăm frumos că suntem corect, nu ca el. Semnalizăm și mergem. Bineînțeles, o să mă joc așa, că așa pot să mă joc eu ca lumea, că altfel mai... Și scuzați-mă că bate vântul așa de tare, dar așa e el, că n-am ieșit afară și filmez. Și da. Adi, așteaptă-mă și pe mine. Se pare că nu vrea să mă aștepte. Sau? Hai că mă așteaptă. Hai să mergem după el. Hai să lovim uțul în spate pentru că nu ne... Și m-am dus. În dita mai prăpastia. Deci da, a fost ideea, cred că am greșit-o. Acum nu mai cred că pot să mai ies. Hai să încercăm să vedem dacă putem să ieșim. Și haideți că am reușit. Și să-i dăm tot înainte. Dați bine că mi s-a întors camera. Așa, hai să stăm. Să-i dăm tot înainte. Să vedem unde vrea să mergem. Cred că aici o să opresc. Nu știu să mă dau la o parte, că ăsta e nebun. Da, aici sau unde? Unde mergem? Da, zi ceva. Adi, unde mergem? Da, se pare că nu ne bag în seamă. Hai măcar să mergem după el. Și cred că noi trebuie să mergem la acel steag. Hai să nu picăm iară în prăpastie. Bine, nu acum prăpastie, mai încolo. Băgăm tracțiune pe spate, să băgăm și pe față să fie. Da. Din câte vedeți, nu știu ce benzina. Aici nu mai vreau să mai pic încă o dată, deci o să mergem ușurel. Așteaptă-mă. Da. Am ieșit claxon chiar. O să încerc să văd dacă reușesc să le ajung din urmă. Pentru că nu vrea să ne aștepte, deci da. Și da, cine se joacă știe despre joc și da. Și nu știu ce le apucă de mere așa, dar eu o să iau ca lumea, nu ca el.
Că văd că el nu prea știe să conducă. Și se pare că l-ajunge din urmă. Deci, da. Și se pare că au făcut și accident. Să ținem asta puțin așa. Deci trebuie să trecem peste apă, cum ar veni. Și să mergem la destinație. Uitați podul. Deci o semnalizare eu măcar mi se corect la jocuri. De fapt nu de pe mă. Haideți să mergem. Să vedem ce reușim să facem pe aici, în acest joculeț. Și uitați că aici e destinația. Urcăm, fain frumos. El cred că merge pe contrasens, că de semnalizăm, îi dăm pe aici. Și să punem aici și gata, uitați. Na, de unde mergem acum? Nu știu care e. Hai, vedem. Că se pare că nu-i mai merge lumea volanul. Am de aia puțin, nu-i problemă, că uitați aici. Tot înaintea lui am ajuns. Și o să-i dau tot înainte. Deci da, o să mai mergem și uiteți. Uitați, uite așa, o să mergem, așa. O să mergem și așa, dar mie cel mai mult îmi place să merg așa. Se pare că cam derapăm. Uitați că apare m-am băgat în gard. Așteaptă-mă. Nu vrea să mă aștepte, vedeți? Uitați cine simțit-i. Că nu vrea să mă aștepte și pe mine. Ziceți voi în comentarii de noi ne simțit acum. Și unde vrea să mă ducă? Direct, ce vorbești numai pe acolo? Eu întorc. Ce ziceți? Care ajunge primul? Eu sau el? Scrieți repede în comentarii să vedem care ajunge primul, eu sau el. Dar eu zic că el ajunge primul pentru că el pare că e mai aproape. Deci da. Și s-ar putea să ajungă înaintea mea, deci nu-i problemă. Și da, o să încerc să văd dacă pot să ajung cât de repede pot și... nu știu, cred că pun pauză și revin când ajung. Deci da, revin când ajung. Din câte vedeți, suntem destul de aproape. Am mai intrat off camera și uitați, deja sunt aproape, el a ajuns, bineînțeles că a ajuns înaintea mea și da. Nu știu ce să zic, asta e. Nu mă deranjează, eu măcar am ajuns la destinație.
Și tocmai ne-am izbit de casă. Bineînțeles, eu l-am plecat și ne-am lăsat baltă. Ok, ne-am la bănuții. Scuzați-mă de reclamă, să scăpăm în pauză. Ok, am trecut peste reclama aia și am revenit. Da. Adi s-a dus la benzinărie, mă duc și eu la benzinărie. Aici avem de mall. Așa că vom continua drumul și cred că iar am intrat în mall. O să văd dacă reușesc să-l prind și să vorbesc cu țără cu el, că de pe mine de ce nu mă aștept niciodată, băi? Hai să mergem aici lângă el, să încheiem și episodul. Și da, eu am fost Vasi și bineînțeles am jucat Orso, așa că nu uitați să dați like și subscribe și să bateți clopoțelul ca să primiți fiecare notificare. Așa că ne vedem data viitoare, pa, pa!